Introducerea rapidă a unei facturi de vânzare în sistemul Pluriva ERP. Pentru metoda rapidă de introducere a unei facturi de vânzare, accesați modulul Vânzări, opțiunea Facturi clienți. În această fereastră aveți acces la lista tuturor facturilor de vânzare introduse în sistem până acum. Lista facturilor poate fi filtrată după mai mulți parametri: nume client, stare, număr ori perioadă. Clic pe butonul Adăugare factură pentru începutul fluxului de introducere rapidă a unei facturi de vânzare. Selectați în primul rând clientul căruia emiteți factura, alegându-l din lista tuturor clienților. În momentul selectării clientului, se vor afișa în aceeași fereastră informațiile de bază despre acel client. Tot de aici puteți accesa direct pagina companiei clientului de pe website-ul Ministerului de Finanțe și pagina companiei clientului de pe website-ul listafirme.ro. Completați eventualele observații referitoare la factură și selectați dacă este cazul și bifa TVA la încasare pentru acea factură. Clic pe butonul Salvează pentru crearea antetului facturii de vânzare. Acum urmează să adăugăm produse și servicii pe factură, dar despre toate acestea în episodul următor.